și al Fiului și al Sfântului Duh. Am văzut în cuvântul precedent afirmația Părintelui Dumitru Stăniloae cum că ecumenismul, această ideologie introdusă precum un cal troian în creștinism, este produsul masoneriei. Părintele Dumitru Stăniloae era un om care avea proprietatea cuvintelor. El își cântărea fiecare afirmație pe care o făcea. Așadar, să te exprimi public în acest fel, să arăți că ecumenismul e produsul masoneriei, aceasta te face să deduci că el a avut niște informații la bază, a acumulat niște informații care l-au condus la această concluzie. Vedeți, masoneria nu țintește doar unirea tuturor confesiunilor creștine într-un ghiveci, pentru că, vedeți, dacă amesteci adevărul cu erezia, dacă amesteci partea bună cu părțile proaste, atunci oamenii nu vor mai ști care e partea bună de acolo, nu vor mai ști care e dreapta credință. Deci spuneam, unul dintre scopurile masoneriei e tocmai această amestecare a tuturor confesiunilor creștine într-un ghiveci și erezia aceasta ecumenistă exact acest lucru țintește și mai mult decât atât, acești masoni merg mai departe, anume la unirea tuturor religiilor într-un ghiveci mai mare, ca o singură religie mondială, al cărui lider va fi Antichristul. E important să evidențiem faptul că, înainte de Organizația Națiunilor Unite, a existat o altă organizație globalistă numită Liga Națiunilor, dar care în cele la urmă a clacat. Și această organizație a fost sponsorizată de Loja Marului Orient și de alte loje. Deci să reținem această idee că societățile secrete au fost implicate în construirea acestor organisme internaționale care ținteau controlul global asupra umanității. Părintele satanismului actual, Aleister Crowley, a fost angajat între anii 1915 și 1917 la un ziar al lui George Sylvester Weyerdy și acest ziar se numea Internaționalul. Și el acolo a scris articole cu această tentă globalistă, în care, de exemplu, să vă dau un citat, a zis așa: interesele de mai joasă natură ale popoarelor trebuie trădate în dauna unor interese mai mari, anume ale pieței comune ale întregii lumi. Vedeți, Liga aceasta a Națiunilor de care pomeneam a fost înființată la 10 ianuarie 1920 la Paris, odată cu conferința de pace de după primul război mondial. Acum e interesant că Organizația Națiunilor Unite a fost creată și ea după al doilea război mondial, anume a avut loc la San Francisco o conferință dintre acestea globală, în 24 octombrie 1945 și atunci a fost adusă la existență această Organizație a Națiunilor Unite care încă mai răsuflă și astăzi. Și aici încă un lucru și mai interesant e faptul că unii comentatori duhovnicești afirmă că statul global va apărea după al treilea război mondial. Vedeți, ce lucru semnificativ, adică aceste societăți secrete vor face 3 încercări până Dumnezeu le va îngădui să preia controlul global asupra umanității. Vedeți, acești părinți duhovnicești n-au știut de treaba asta cu Liga Națiunilor și cu Organizația Națiunilor Unite. Dar iată, ei într-adevăr au intuit prin luminare dumnezească ce se va întâmpla. Faptul că masoneria și alte societăți secrete lucrează la acest plan globalist arată duhul antihristic care stă în spatele acestor organisme internaționaliste, globaliste, inclusiv Consiliul Mondial al Bisericilor. Pentru că vă amintiți, în alt cuvânt, am remarcat aceasta. După ce au construit Organizația Națiunilor Unite, toate aceste societăți secrete au construit ce?
au construit Organizația Mondială a Sănătății, au construit Organizația Mondială a Comerțului și tot ei au construit acest Consiliu Mondial al ziselor biserici, că noi știm clar că e o singură biserică. Cum le scrie Sfântul Pavel Efesenilor, un Domn, o credință, un botez. Pe dacă există un singur Domn, o singură credință adevărată și un singur botez, pe atunci există clar o singură biserică adevărată. Restul sunt toate erezii și schisme. Așadar, prin urmare, pentru că acest trend globalist e bine cunoscut, după 1945 s-a lucrat în această direcție, planurile fiind făcute deci de mult, evident că oportuniști pentru a se pune în slujba acestora se găsesc peste tot. Mereu se găsesc oportuniști care pentru micul lor interes trădează orice interese ale neamului, ale poporului. Am văzut așadar, aici vă recomand o carte a lui Alexandru Calomiros. Cartea aceasta se numește Împotriva falsei uniri bisericești. Pentru că, vedeți, acest ecumenism, această ideologie care nu aparține bisericii, dar care a fost introdusă ca un cal troian în biserică, această erezie tinde la ce? Să ne unească pe noi adevărata credință cu toate ereziile și sectele. Și, cum am spus, să facă un ghiveci în care să nu se mai distingă adevărul de minciună, de rătăcire. Și deci Alexandru Calomiros are această carte care e tradusă și în limba română și care se numește Împotriva falsei uniri bisericești. O astfel de unire făcută doar pe principii lumești, globaliste, nu e adevărata unire. Adevărata unire se va face când ceilalți se vor întoarce la dreapta credință. E singura unire adevărată. Deci Calomiros în această carte scrie următoarele. Dându-și seama de acest lucru, adică de tendința aceasta spre globalizare care are loc în acești ani, dându-și seama de acest lucru, majoritatea liderilor religioși, și el aici vorbește la nivel mondial, nu doar la liderii din creștinism, majoritatea liderilor religioși din ziua de astăzi, cel puțin cei mai mari și cei mai importanți, s-au zorit să devină masoni. Vedeți, o afirmație foarte gravă. S-au zorit să devină masoni, fără ca acest lucru să împiedice să-și poarte sutanele sau odăjdiile, ori să-și celebreze liturghiile, însă întrucât laicii încă nu sunt pregătiți, oamenii încă nu pot înghiți această unire forțată, falsă, este necesar ca primii, adică liderii religioși, să păstreze aparențele și să realizeze mai întâi unirea ziselor biserici și abia apoi unirea cu celelalte religii. Am încheiat citatul. Din păcate, Calomiros are dreptate. Patriarhia de Constantinopol, așa cum am văzut, n-a dus lipsă de masoni. Ea este, de fapt, motorul, promotoarea ecumenismului în ortodoxie. Faptul trist e că ceilalți patriarhi ortodoxi nu i s-au opus, ci l-au urmat. Doar recent, de vreo 10 ani, Patriarhia Georgiei și cea a Bulgariei au părăsit Consiliul Mondial al ziselor biserici, ceea ce ar trebui să facă toate patriarhiile ortodoxe, pentru că, cum am spus, noi acolo amestecăm ortodoxia cea curată și sfântă cu toate ereziile și rătăcirile. Un alt lucru vrednic de plâns e apartenența și a unor clerici de rang inferior, mă refer la preoți și diaconi, la masonerie. Clerici care au tupeul să apere, ba chiar să laude în predici masoneria. A fi cleric și mason sunt lucruri incompatibile, pentru că masonii slujesc zisului mare arhitect al Universului, care de fapt nu e Dumnezeul nostru și nu e marele arhitect al Universului, ci e marele arhitect al tuturor necazurilor din Univers, adică Satanail. Vă amintiți când la Sfântul Porfirie, un mare bătrân al zilor noastre, a venit un creștin exprimând dorința unui cunoscut al lui să doneze o sumă de bani mănăstirii pe care o construia Părintele Porfirie. Însă acesta a refuzat banii de la acela, fără să-l vadă măcar.
deși mănăstirea avea nevoie de bani, l-a refuzat, acela fiind mason. Deci Părintele Porfirie a văzut cu Duhul acest lucru. Nici prietenul lui nu știa că acela e mason, dar Părintele Porfirie a văzut cu Duhul acest lucru și nu a refuzat banii. De ce? Că a zis, voi masonii nu slujiți la Dumnezeu la care slujim noi. Biserica și masoneria sunt incompatibile, iar clericii masoni sunt fie infiltrați în biserică, fie carieriști, fie inconștienți, însă tot slujesc, fie că realizează sau nu, planurilor ocultei, a ceea ce istoricul Craig Heimbeichner numește iudaismul cabalist. Lucru pe care îl vom vedea mai târziu afirmat și confirmat de Sfântul Paisie Aghioritu. Toți cei care l-au cunoscut pe acest mare sfânt al zilor noastre au observat marea sa durere și opoziția sa limpede față de rugăciunile comune făcute de ortodoxi împreună cu ereticii. Vedeți cum se obișnuiește, cum am spus, în fiecare an în ianuarie, în orașele mari, să se facă astfel de adunări dintre acestea, în care la ortodoxi vin toate celelalte confesiuni și asistă la slujbe, apoi se duc la catolici, se duc la protestanți, la armeni, la tot felul. Aceste lucruri nu au existat la Sfinții Părinți. Aceste lucruri sunt inveții ecumeniste și care calcă în picioare toate canoanele sfinte ale bisericii. Deci, iată, Sfântul Paisie Aghioritu spune, avea o mare și durere și opoziție față de aceste rugăciuni comune făcute de ortodoxi împreună cu ereticii. Și ceea ce este și mai grav și cu cei de alte credințe, chiar și cu idolatrii. În ciuda încercării sale de a se stăpâni și de a nu se manifesta în mod public, deoarece, așa cum spunea el, ar fi exploatat alții spre interesele lor meschine aceste lori a lui de poziție, în unele cazuri însă, care depășeau limite, el lăsa să explodeze sfânta lui indignare. El nu ezita să numească congresele în cadrul cărora se făceau rugăciuni comune, de pildă pentru pacea lumii, iată cum numea aceste congrese, zdrențele diavolului, din care nu poate ieși nimic bun. Vedeți, aceste congrese ale Consiliului Mondial ale bisericilor, ale ziselor biserici, se încadrează la această definiție a Sfântului Porfirie, Paisie. Ne amintim de o astfel de explozie a sa de indignare, petrecută în prezența mai multor călugări, înainte de începerea unei privegheri la o chilie din muntele Athos, pricinuită de primul congres de la Assisi. Știți, Papa, el este unul dintre marii promotori ai acestei noi ordini mondiale a globalizării și a globalizării religiei. Papa nu mai slujește pe Hristos de mult, nu mai e apostolul Hristos, el e apostolul acestor societăți secrete care împing înainte globalizarea. Și el a organizat la Assisi un astfel de congres, după aia a făcut mai multe, în care a adunat pe toți acolo, budiști, musulmani, toate religiile pământului și a făcut cu ei rugăciune în comun. Odată la chilia Părintelui Porfirie se aflau mai mulți pelerini, iar marele bătrân ne spunea că trebuie să folosim cea mai mare parte a timpului pentru rugăciune și mai puțin pentru lucru, să muncim atât cât ne câștigăm cele necesare traiului, iar restul la rugăciune, să ne gândim la mântuire. Atunci cineva a intervenit spunând, am 7 supermarketuri și pot să vă spun că am mai mult timp liber decât un funcționar de-al meu. Starețul Paisie a evitat să-i răspundă. I-au răspuns alți oameni de acolo. Acela a revenit și a doua oară și a treia oară cu aceeași afirmație, dar Părintele Paisie nu i-a răspuns. Atunci acela s-a enervat și a zis, Gheronda, v-am adresat 3 întrebări și în loc să-mi răspundeți, mi-au răspuns ceilalți. Vreau să-mi dați un răspuns. Starețul s-a ridicat și bătându-l ușor pe umăr, a zis zâmbindu-i, vei primi răspuns de la mine atunci când vom vorbi amândoi aceeași limbă. Adică i-a spus aceasta, deoarece acela era eretic, era sectant și el a văzut cu Duhul că acela nu e ortodox, nu e pe o frecvență cu noi. Adică i-a spus, noi nu suntem în același duh, de aceea vedeți Consiliul Mondial acesta al ziselor biserici, e de fapt un turn Babel, unde fiecare vorbește o limbă necunoscută celorlalți. Acesta e un dialog al surzilor, dar ei se străduiesc spre unitate.
E ca și cu filozoful care caută o pisică neagră într-o cameră întunecată, fără ca pisica să fie acolo. Cât de mare e rătăcirea aceasta ecumenistă și cât de orbi ortodoxi care se preumblă pe acolo, se vede din următoarea întâmplare relatată de Mavromatis Macros, un mecanic din localitatea greacă Retimno. Un prieten de-al meu a părăsit ortodoxia și a mers la erezia penticostalilor, lepădându-se și de botezul său, adică de botezul ortodox. Am încercat să-l fac să se pocăiască și să se întoarcă la dreapta credință, relatându-i din experiențele mele din Sfântul Munte. Zadarnic însă, nu numai că nu am putut să-l fac să-și schimbe părerea, ci a băgat și în mintea mea îndoieli cu privire la exactitatea credinței mele. Mi-a spus că la biserica, în ghilimele, de care aparține el acum, deci la erezia penticostală, se fac multe minuni. Credința mea a început să se clatine. M-a luat, desigur, odată și la zisa lor biserică, ca să văd de aproape. Când am intrat în interior, i-am văzut pe toți căzuți la podea și răgnind. Ei mi-au spus că primesc inspirația Duhului Sfânt. Știți, ei pretind că vorbesc în limbi acolo, dar ei de fapt sunt posedați acolo. Dacă ați văzut slujbe de exorcizare și dacă vă uitați la filmele astea cu penticostalii, sunt exact la fel. Aceia se manifestă ca și posedații. Deci, când am intrat, am văzut pe toți căzuți la podea și răgnind. Mi-au spus că ei primesc inspirația Sfântului Duh și de aceea răgnesc așa. M-am simțit foarte încurcat. Așadar, m-am hotărât să merg la bătrânul Paisie. Era toamna anului 1990. Când am reușit să ajung la el și am vorbit despre problema pe care o întâmpinase, mi-a zis: să nu crezi niciun eretic. De ce? Că prin eretici nu vorbește Duhul Sfânt, vorbește Duhul înșelării, care i-a dus acolo, care i-a depărtat de biserică. Deci fiți foarte atenți că asta ne e de folos tuturor. Să nu crezi niciun eretic. Aceia care tăgăduiesc credința ortodoxă și merg la o erezie negându-și botezul, se îndrăcesc. Deci încă o dată fiți foarte atenți și o să observați aceasta. Deci dacă vă uitați, dacă aveți cunoștințe care au pățit așa și vă uitați foarte atent la ei, o să vedeți că Sfântul Paisie are dreptate. Deci iată ce a spus: aceia care tăgăduiesc credința ortodoxă și merg la o erezie negându-și botezul, se îndrăcesc. Harisma glosolaliei, adică a vorbirii în limbi, despre care spun ei că pretind ei că au, este de fapt la ei o înrurire drăcească. Deci acolo nu e Duhul Sfânt care vorbește, ci sunt duhurile acestea ale înșelării. Cât privește prietenul meu, m-a îndemnat să nu încerc să-i schimb părerea și să-l conving să se întoarcă la ortodoxie prin cuvinte. De ce? Pentru că, vedeți, acolo nu te lupți cu el, te lupți cu Duhul care a intrat în el. Și duhurile acestea sunt duhurile înșelării, ale ereziei. Și ei tot timpul îți vor răspunde ceva, pentru că nu răspunde ei, ci răspunde Duhul acela al ereziei. Deci a zis: nu mai încerca să-i schimbi părerea, să-l convingi să se întoarcă prin cuvinte, ci singurul ajutor pe care ai putea să îl dai este rugăciunea. Mi-a spus de asemenea să nu dau numele lui preoților să-i pomenească la proscomidie, ca cei care s-au lepădat de ortodoxie. Nu mai poți fi pomeniți la slujbe. Mai târziu am înțeles cât de greu este pentru un eretic să se întoarcă la dreapta credință, pentru că egoismul îl orbește și nu lasă să vadă adevărul. Păi când vezi în biserică atâția sfinți și în ziua de astăzi și tu totuși mai pretinzi că adevărul nu e acolo unde sunt sfinții, ci acolo acei rătășiți, pe atunci asta ce arată? Că ai un orgoliu și o mândrie imensă care nu te lasă să recunoști că ai greșit. Prin urmare, zisele dialoguri ecumenice sunt zadarnice. Doar rugăciunea, doar exorcismele Marelui Vasile mai pot funcționa. Într-o discuție cu starețul Paisie legată de zisele harisme pe care susțin că le au unii eretici, acesta a clarificat: nu trebuie să ceară nimeni de la Dumnezeu astfel de lucruri, harisme, darul vorbirii în limbi sau al vederii înainte, sau tâlcuirea vorbirii în limbi, ci noi trebuie să cerem de la Dumnezeu doar pocăință. Dumnezeu nu dă harul său unor oameni care se află într-o stare de înșelare. Deci, iată, aici și din nou, da?
să lămurim acest lucru. Dumnezeu nu dă harismele sale unor oameni care se află în înșelare și ăștia sunt eretici. Prin urmare, minunile făcute de sectari sunt făcute cu puterea altcuiva, altui Duh, nu a Duhului Sfânt. Cei care părăsesc ortodoxia și merg la secte, înainte de a se îndrăci, suferă o altă mare pierdere. Odată, în vreme ce cuviosul Paisie vorbea cu un grup de vizitatori, a întrerupt brusc discuția și s-a dus lângă un tânăr care stătea mai departe. A vorbit cu el câteva cuvinte, apoi tânărul a plecat. Când s-a întors, cuviosul le-a explicat celorlalți că acel tânăr căzuse într-o erezie. Vizitatorii l-au întrebat: bine, Gheronda, dar cum v-ați dat seama de acest fapt? Și iată ce a răspuns, a zis: am văzut că îi lipsește pecetea Sfântului Duh. Această pecete o primește omul după botez, când este uns cu Sfântul și Marele Mir, când se spune pecetea darului Duhului Sfânt. Dacă însă omul se leapădă de credința ortodoxă, el o pierde. I-am spus că nu trebuie să se boteze din nou, ci la prima mănăstire unde va merge să ceară să se spovedească și să lungă iarăși cu Sfântul și Marele Mir. Deci Sfântul Paisie, el vedea în lăuntru omului. Și el ce a văzut? A văzut că avea harul botezului. Harul botezului nu pleacă de la tine până mori. Și dacă te faci ateu, harul botezului rămâne în tine. Dar harul acesta, că îl primești prin pecetea darului Sfântului Duh, acest har se duce când te-ai lepădat de ortodoxie. Și iată, deci a văzut în el acest lucru. Știți că am povestit și altă dată că există părinți duhovnicești care văd acest lucru. Deci dacă vin la el niște creștini ortodoxi și niște necreștini, ei văd imediat care sunt ortodoxi. De ce? Că văd harul botezului care se află în inima lor, în lăuntrul lor. Într-o discuție cu un student teolog, Sfântul Paisie Aghioritu a exprimat opinia că tinerii greci nu ar trebui să studieze la universități din Occidentul eretic, deoarece în majoritatea lor acestea sunt infectate cu această ideologie, cu aceste credințe greșite, iar apoi ei vor căra această infecție în valile zelelor, întorcându-se în Grecia. Astfel, spunea, această infecție, aceasta ereziilor, a căpătat deja dimensiunea unei epidemii și curând va amenința în mod serios unitatea și coerența ortodoxiei. Deci asta e ceea ce s-a întâmplat, din păcate, am accentuat și în alte dăți, mulți ierarhi și mulți teologi, profesori de teologie, au înghițit momeala aceasta a ideologiei, a ereziei ecumeniste. Ce aveți de adus de acolo? Întreba Sfântul Paisie pe studenții teologi. Aceia din Occident nu au nimic, adică nu mai au har, nu mai au credință adevărată, au distrus totul. Unui ieromonah francez ortodox, care l-a întrebat cu ce se deosebesc catolicii și protestanții de ortodoxi, i-a răspuns: să presupunem că ortodoxia este precum această colibă pe care o vezi aici, alcătuită din pietre, pământ și grinzi. Catolicii au lăsat pământul, adică nu mai au cheagul, nu mai au legătura între cărămizi, protestanții au lăsat și grinzile. Ei, acum spune și tu, pot acele pietre să stea singure una peste alta? Oare nu se vor dărâma? Deci, vedeți, aici Sfântul Paisie a găsit o modalitate plastică de a spune că aceia nu mai sunt biserică. Nici protestanții, nici catolicii, ci sunt doar schizme și erezii. Se mâhnea Sfântul Paisie când auzea că unii teologi ortodoxi, în loc să se hrănească cu hrana tare duhovnicească a textelor sfinților părinți ortodoxi și să bea din apa cristalină a teologiei patristice, studiau scrierile teologilor eretici ai apusului și beau din izvoarele lor tulburi, ajungând chiar la concluzii greșite în privința sfinților părinți. Da? Asta e cea mai mare durere. Că, iată, profesori de teologie de la noi, da, și-au schimbat mintea în acest fel și învață și pe studenții teologi astfel de rătăciri. Și mai apoi aceea, când vor ajunge preoți, vor purta mai departe acea învățătură strâmbă care li s-a indus. Cuviosul Paisie nu era de acord nici cu dialogurile care se făceau cu eterodoxii. Vedeți, cu cât a trecut vremea, cu cât s-a globalizat mai mult lumea, cu atât aceste dialoguri s-au întețit.
Dar ele s-au întețit. De ce? Ca să se facă această unire forțată. Pentru că noi dialogăm cu acei heterodoxi de zeci de ani, dar niciunii nu s-au întors la ortodoxie. Sfânta Lumină vine doar la ortodoxi, Norul vine pe Tabor la schimbare la față doar la ortodoxi, Iordanul se întoarce doar la ortodoxi, dar niciunii nu mișcă un deget. Ceea ce arată ce? Că ei sunt clar sub stăpânirea unor duhuri eretice și nu pot să înțeleagă ce ortodoxia, sunt orbiți. Deci spunea Sfântul Paisie, se mâhnea foarte mult și nu era deloc de acord cu aceste dialoguri ecumeniste care se făceau cu heterodoxii, fiindcă vedea că ortodoxii care se ocupau cu aceste dialoguri, congrese și încercări pentru unire, nu se uniseră mai întâi ei înșiși cu Dumnezeu. Adică aceștia aveau doar vorbărie, ei aveau doar teologie de școală, doar teorie, dar ei în practică nu erau cu inima la Dumnezeu, nu aveau viață sfântă, nu trăiau în har. Și atunci astfel de oameni sunt foarte ușor de înșelat de duhurile acestea ale răutății, de demonii teologi, arhiconi, care sunt cei mai inteligenți dintre toți demonii și care creează aceste erezii. Deci Sfântul Paisie se mâhnea foarte mult când îi vedea pe ortodoxi amețiți de cap de aceste dialoguri de la congrese și care, cum spunea, încă nu și-au unit inima cu Dumnezeu, dar ei voiau să se unească cu ceilalți. Știți? Vedeți ce ridicoli putem fi. Păi tu nu te-ai unit cu Dumnezeu și vrei să te unești cu heterodoxul. Prin urmare, aceștia nu puteau să vestească celorlalți pe Dumnezeu la care se închină ortodoxii, pentru că ei și nu-L aveau în inimă. În același timp, nici ortodoxii care participau la aceste întruniri nu aveau dispoziție sinceră. Vedeți și aici de ce? Pentru că aceia sunt vicleni, sunt sub duhurile viclene și care doar de fațadă vin și dialoghează cu tine, dar ei de fapt rămân aceiași. Ceea ce se confirmă de când s-a înființat CMB-ul. Odată un teolog care studiase în Franța, într-o discuție cu părintele Paisie, stăruia zicând că Ava Isaac Sirianu nu a fost ortodox, pentru că fusese făcut episcop într-un mediu nestorian. Sfântul acesta, Isaac Sirianu, a fost un mare sfânt, un mare puznic din secolul VII. Și nestorienii aceștia erau niște eretici care purtau numele ereticului Nestorie, care tăgăduia unitatea dintre firea omenească și firea dumnezeiască a Domnului într-o singură persoană. Deci Părintele Paisie a încercat să-l facă să înțeleagă pe acel student că Ava Isaac era într-adevăr pătruns până în miezul lui de ortodoxie, însă n-a putut să-l convingă cu cuvintele și pentru aceasta s-a mâhnit foarte mult. Atât de mult m-a durut, mărturisea el, încât dacă m-ar fi lovit cineva cu o secură în cap, nu m-ar fi durut așa de tare. După aceea am avut o descoperire de la Dumnezeu. De Sfântul Paisie s-a rugat lui Dumnezeu să-i arate cum e adevărul. Deci după aceea am avut o descoperire de la Dumnezeu. De aceea spun că atunci când pe cineva îl doare pentru ceva, Dumnezeu îl înștiințează. Acesta este lucru de temelie. Dacă nu te doare inima, Dumnezeu nu-ți descoperă. Așadar, Dumnezeu l-a înștiințat în privința acestei probleme, anume a avut o vedenie în care prin fața sa treceau mai mulți ierarhi, sfinți ai bisericii, canonizați. Printre ei a trecut și Ava Isaac, care a fost numit, el a fost făcut episcop acolo de Ninive, dar lui nu a plecut episcop și s-a întors la viața puznicească, dar el a rămas ierarh pentru că a fost hirotonit, n-a mai putut să dea acel har al hirotoniei înapoi și a rămas episcop, puznic. Deci Dumnezeu în vedenie i-a arătat pe mai mulți ierarhi și a trecut și Ava Isaac prin fața lui și s-a întors spre el și a zis: da, eu am trăit în acel mediu eretic nestorian, în eparhia mea erau eretici, însă eu am fost ortodox și m-am luptat cu ei. După această vedenie, cuviosul Paisie propovăduia cu convingere: Ava Isaac Sirianu a fost un adevărat ortodox. Spunea că apusenii l-au clevetit ca neortodox, deoarece a cultivat viața aceasta isihastă pe care catolicii n-au înțeles-o. Pentru aceea l-a și numit Sfântul Nedreptățit pe Sfântul acesta Isaac și cartea lui o purta mereu în sân.
cartea aceea scrie din acea carte din Filocalie, în care sunt scrierile Sfântului Isaac. El o avea mereu în sân, 3 ani de zile n-a lăsat-o din sân. În fiecare zi, când avea un pitit liber, o scotea din sân și citea, pentru că acela ajunsese la mari măsuri duhovnicești. În 1978, deci vedeți și aici, adevărul ortodoxiei, ceilalți vin cu argumente. Sfântul Paisie s-a rugat și vedeți ce legătură a avut cu Dumnezeu, că Dumnezeu în vedenie i-a arătat unde este adevărul. În 1978, când urma să se aleagă un nou papă, un monah romano-catolic i-a cerut Sfântului Paisie să se roage ca papa să fie ales un om bun. Cuviosul l-a lovit ușor pe spate și a zis zâmbind: nu te neliniști, oricine ar fi ales, tot infailibil o să fie. Știți că acești romano-catolici au această dogmă total greșită cu infailibilitatea papală. Papii, știți foarte bine, au fost un dezastru, o calamitate în mileniul al doilea pentru catolicism. Cred că au fost primii care au contribuit la distrugerea catolicismului. Și de aceea Sfântul Paisie l-a ironizat pe acela, a zis: orice papă o să fie ales, o să fie infailibil, conform dogmei voastre, dar uitați-vă, Papa Francis de acum e atât de infailibil încât numai prostii face. El s-a pus în slujba globalismului cu totul, a abandonat pe Hristos. Nu mai e apostolul Hristos, ci apostolul globalismului. Pe Sfântul Paisie îl vizitau și eretici care voiau să-l prindă în cursă, însă starețul, plin de discernământ, îndată își dădea seama și se purta cu ei în mod corespunzător. Odată l-au vizitat 2 catolici, unul ziarist, iar celălalt secretar la Vatican, și au propus să rostească împreună Tatăl nostru. Ca să spunem împreună Tatăl nostru, le-a răspuns bătrânul, trebuie să fim de acord și în privința dogmei, însă între noi și voi este o mare prăpastie. Adică aici face aluzie la acea pildă a Domnului în care e vorba de săracul Lazar și de bogatul nemilostiv și că între rai și iad este prăpastie mare peste care nu poate trece nimeni. Deci așa a zis Sfântul Paisie, așa e între noi și voi, prăpastie mare, de aceea nu ne putem ruga împreună. Deci să ia aminte toți aceștia care participă la zise adunări ecumeniste. Bine au protestat aceia, numai ortodoxi se vor mântui. Dumnezeu este cu toți oamenii. Da, a replicat Sfântul Paisie, Dumnezeu este cu toți oamenii, însă nu toți oamenii sunt cu Dumnezeu. Deci nu Dumnezeu ne condamnă la iad, ci noi ne condamnăm sigur prin modul în care trăim, prin faptul că stăm departe de Dumnezeu. Să arătăm dragoste, au protestat aceia. Dacă n-au mai avut argumente, au zis: unde e iubirea ta? Că Dumnezeu e iubire, nu arăți și tu iubire, nu ești tu mai înțelegător. Și Sfântul Paisie a zis: vezi, cu o iubire asta voastră, păcatul a devenit modă. Voi, dacă ați devenit tot mai toleranți, tot mai înțelegători cu păcatul, v-ați distrus de tot. Și într-adevăr, uitați-vă, catolicismul nu mai e o baracă care stă să se prăbușească, mai stă sprijinită în câteva puncte, dar e praf și pulbere. Tocmai de aceea că a tolerat păcatele din dragoste. Astăzi toți vorbesc despre pace, dragoste, înțelegere, le-a zis la sfârșit Sfântul Paisie, însă toți aceștia sunt dezbinați și înăuntrul lor și cu ceilalți. Adică dacă tu nu te-ai despătimit, tu ești dezbinat în tine, adică ceva din tine merge spre o patimă, să zicem patima fumatului, ceva din tine merge spre patima, să zicem, desfrânării, ceva din tine merge spre patima invidiei, ceva din tine spre patima zgârceniei, păi tu ești total dezbinat în tine. Și atunci vrei să te unești cu alții. Tu nu ai reușit să faci ordine, să pui unitate înăuntru tău. Însă când vedea că vreun eterodox venea la el cu dispoziție bună, căutând adevărul cu sinceritate, se purta cu el cu multă dragoste și înțelegere. Nu-l silea să devină ortodox, însă stârnea în el neliniștea cea bună, adică curiozitatea de a cunoaște ortodoxia. Și astfel, mulți astfel de heterodoxi care l-au cunoscut pe Sfântul Paisie s-au botezat în ortodoxie ulterior. Pe de altă parte, cuviosul Paisie era foarte aspru cu vrăjitorii, cu înșelații și ereticii, care îi trăgeau și pe alții în înșelările lor. În cuvântul precedent am pomenit de demonii teologi care inspiră ereziile.
Iată ce scrie Sfântul Paisie despre ei. Există unii diavoli, de Sfântul Paisie el nu vorbea din speculație mentală, din imaginație sau fantezie. Sfântul Paisie vorbea din experiența lui. Deci spune, există unii diavoli care atunci când cineva începe studiul Sfintei Scripturi, îi descoperă tâlcuirea ei, știind foarte bine care este tâlcuirea corectă. Vedeți, Părinte Cleopa spunea, cei mai mari teologi sunt demonii. Ei sunt mai buni teologi ca noi, ei cunosc ortodoxia mai bine decât o cunoaștem noi. Și iată, când cineva începe studiul Sfintei Scripturi, vin acești demoni teologi și îi tâlcuiesc acelora, îi aduc tâlcuirea corectă. Le place în mod special să o facă în inimile oamenilor robiți de slavă deșartă și mai ales ale celor inițiați în cultura lumească și urmăresc ca mai apoi să-i arunce în păreri eretice și blasfemiatoare. Înșelându-i încetul cu încetul, cu acea tâlcuire inițială corectă, el le câștigă la încrederea, apoi îi aduce treptat la păreri eretice și blasfemiatoare. Ne vom da seama bine de această teologie demonică, sau mai bine zis, de grăirea în deșert, din tulburarea și din mulțumirea nestatornică și plină de neorânduială care se creează în suflete la vremea tâlcuirii. Vedeți, dacă tâlcuirea ar fi insuflată de un înger bun, atunci ea n-ar fi însoțită de tulburare și neorânduială. Oricât de fină ar fi aceasta, ci ar fi însoțită de pace. Cu cât a trecut vremea și diavolii și-au rafinat metodele, astfel că în vremea noastră a văzut că cele mai bune roade le aduce ecumenismul. Și înșală chiar și pe ierarhii celei una sfinte, apostolice și sobornicești biserici. Iată ce scria Sfântul Paisie Aghioritu în 1969, legat de apucăturile ecumeniste ale patriarhului Atenagora al Constantinopolului, despre care am spus deja că era mason. Iată zice, precum se vede, Atenagora a îndrăgit o altă femeie, una modernă, numită Biserica Papistașă, fiindcă Maica noastră ortodoxă nu îi mai face nicio impresie că este prea modestă. Vedeți, aici l-a ironizat. Da? Femeia e simbolul bisericii. Și a zis lui Atenagora, nu-i mai place Maica noastră, Biserica Ortodoxă. Și lui Atenagora îi place, el a îndrăgit o altă femeie, una modernă, agiornată, da? Cea papistașă. Urmarea a fost aceea de a-și odihni toți fiii lumești care iubesc lumea și trăiesc această dragoste lumească, adică pe creștinii ziși progresiști, care n-au viață duhovnicească, care sunt doar de formă creștini. Însă, de a ne zminti pe noi toți fiii ortodoxiei mici și mari, dar cu frica lui Dumnezeu. Deci asta a reușit să facă Atenagora, spune, tot Sfântul Munte atunci a fost tulburat de tot ceea ce făcea Atenagora. Au fost mari tulburări. Chiar vreme de 3 ani, Sfântul Paisie Aghioritu și alți călugări nu l-au mai pomenit pe Atenagora, datorită acestor isprăvi pe care le-a făcut călcând în picioare canoanele ortodoxiei. Așadar, ierarhii ecumeniști zmintesc poporul, care în cele din urmă se va obișnui cu ei și îi va urma. Pentru că dacă poporul te vede pe tine ierarh, că te duci și asisti la slujbe la catolici, te duci și asisti la slujbe la evangheliști și luterani. Păi oamenii, dacă te văd pe tine ierarhul, deși tu zici că nu te-ai rugat cu ei, ci nu mai ai asistat, tot te-ai impregnat de Duhul de acolo. Și ce e mai rău aceasta, că oamenii vor vedea și au zis, păi uite, dacă ierarhul nostru se duce și asistă la slujbe la eretici, păi să mă duc și eu să asist acolo, că ce-o fi? Vedeți? Așadar, ierarhii noștri care sunt ecumeniști zmintesc poporul, care în cele din urmă se va obișnui cu acest mod, cu acest comportament și îi va urma. Ca să ne facem o idee cât de mult a pătruns ideea, erezia aceasta, ideologia aceasta ecumenistă în mentalul unor arhierei sau teologi ortodoxi, e suficient să amintim de o afirmație a actualului patriarh Chiril al Rusiei, făcută de el la o întâlnire a Consiliului Mondial al Bisericilor din 1991. Și iată ce a afirmat atunci acesta. Consiliul Mondial al Bisericilor, ziselor biserici, așa, este casa noastră comună. Vedeți ce afirmație aberantă, eretică, inacceptabilă pentru un ortodox autentic. Oare ce-ar spune Chiril dacă ar da față cu Sfântul Serghie de Radoneș?
Marele Sfânt Rus din secolul XIII. Sau ce ar spune dacă ar da față cu Sfântul Serafim de Sarov. Într-o discuție cu negustorul Motovilov, Marele Serafim a arătat că, citez, vor veni asemenea vremuri, el a făcut această prorocie în secolul XIX când a trăit, deci spune așa, vor veni asemenea vremuri când nelegiuirea arhiereilor ruși va întrece nelegiuirea arhiereilor greci de pe timpul împăratului Teodosie cel Tânăr și se vor împlini cele prezise. Se apropie oamenii de mine cu buzele și cu limba lor mă cinstesc, dar inimile lor stau departe de mine. În zadar mă cinstesc propovăduind învățături omenești. Aceasta e o prorocie a Sfântului Isaia. Că sub pretextul progresului, iată ce spune mai departe Sfântul Serafim de Sarov, că sub pretextul progresului bisericesc și creștinesc, vedeți, aceștia care promovează ecumenismul în biserică, ei se cred progresiști, ei se cred oameni open mind, da? Cu mintea deschisă, nu sunt încuiați la minte cum suntem noi ortodoxi și tradiționaliști. Da? Deci, iată ce spune Sfântul Serafim de Sarov, așa, mă iertați? Că sub pretextul progresului bisericesc și creștinesc, într-o satisfacerea trebuințelor acestei lumi, vor schimonosi și vor falsifica dogmele bisericii și tipicul acesteia, uitând că acestea își au începutul de la Domnul Hristos și de la ucenicii săi apostoli, care au întemeiat biserica, și a pravilor și pravile ei, lăsându-le poruncă, mergând învățați toate neamurile, botezându-le în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. De atunci și până astăzi s-au păstrat și au ajuns până la noi pravile și tradițiile Sfinților Apostoli, care au fost explicate și confirmate definitiv odată și pentru totdeauna de către Sfinții moștenitori ai lor, Sfinții Părinți ai Bisericii, povăsuiți de Sfântul Duh în cele 7 soboare ecumenice, nu ecumeniste. Vai de cei care vor scoate sau adăuga ceva, spune Sfântul Serafim de Sarov, din această învățătură a bisericii noastre, căci biserica noastră nu are pată, biserica noastră e deplină, e însăși biserica. Deci, vedeți, la acest Consiliu Modern al Bisericii există această erezie ecumenistă care vorbește de teoria ziselor biserici nedepline. Adică, da, voi ortodoxi o să fie o biserică mai deosebită, cu mai mult har, dar uite și noi, cu tare și cu tare, suntem niște biserici mai nedepline. Fals. Aceasta e o erezie. E inacceptabilă. Iată ce a zis Sfântul Serafim de Sarov. Biserica noastră ortodoxă e fără pată, e deplină. Deci, există deplinătate și există nedeplinătate. Ori ești în biserică, ori nu. Ori ești pe navă, pe mare, ori nu ești pe navă. Ori ești pe punte, ori ești în prăpastie. Nu se poate. Nu este cu mai aproape și mai departe. Asta e învățătura bisericii. Deci biserica noastră nu are nicio pată. Vai și amar de aceia care vor cuteza să introducă schimbări în slujbele bisericești și în praviile bisericii, care e stâlpul și temelia adevărului. Și despre care însuși Mântuitorul a spus că nici porțile iadului nu vor birui, adică ea va dăinui neschimbată până la sfârșitul veacurilor, până la cea de-a doua venire a Domnului. Deci orice încercare de a introduce chipurile perfecționări, schimbări în pravilele și învățătura Sfintei Biserici înseamnă erezie, încercare de a înființa o altă biserică bazată pe gândire omenească, este abatere de la poruncile Duhului Sfânt și este hulă împotriva Duhului Sfânt care nu va fi iertată în veac. Așa au procedat și vor proceda toți cei care s-au rupt de la unitatea Sfintei Biserici Apostolești, despre care Sfântul Pavel învață, pentru că unii ca aceștia sunt apostoli mincinoși, lucrători vicleni, care iau chip de apostoli al lui Hristos. Nu este de mirare, deoarece însăși Satana se preface în înger al luminii. Nu este deci lucru mare dacă și slujitorii lui iau chip de slujitori ai dreptății, al căror sfârșit va fi după faptele lor. Vedeți, pe această cale vor merge arhiereii pământului rusesc, continuă Sfântul Serafim, și clerul, și mânia lui Dumnezeu îi va lovi. Iisus Hristos, ieri și azi și în veac, este același și învățăturile poruncilor și așezămintelor sale sunt întărite de el odată pentru totdeauna, fără schimbări, pentru că acesta este adevărul adus din ceruri de către însuși Fiul lui Dumnezeu. Vedeți, în ziua de astăzi, în această erezie ecumenistă, mai există ideea care spune așa: domnule, nu există nicio biserică deplină, ci există niște biserici nedepline
care dacă tot stau ele în dialog așa, până la urmă creează ele o biserică deplină. Deci aceasta, așa cum vedem de aici, e o mare erezie, pentru că iată ce a spus Sfântul Serafim de Sarov. Iisus Hristos, ieri și azi și în veac același, și învățăturile și așezământele sale sunt întărite și date de el odată și pentru totdeauna, fără schimbări. Deci nu există zise progrese ca să creăm noi o biserică mai deplină. Această erezie, înșelare ecumenistă și, din păcate, mulți teologi ortodoxi au înghițit această momeală. Științele, învățăturile omenești trebuie să fie supuse modificării. Vedeți, fizica își modifică mereu modelele cu care caută să aproximeze realitatea. Medicina își modifică mereu modelele. Vedem aici rătăcirea din virologie, unde e lucru nici de amatori, de cântăreți după ureche, de lăutari. E cu totul falsitate. Deci, învățăturile omenești, într-adevăr, trebuie să fie supuse modificării în procesul dezvoltării și perfecționării, dar învățătura dumnezeiască, dată nouă, nu poate fi schimbată de către oameni. Deci, atenție, da, teologi care credeți voi că faceți o biserică mai deplină. Deci nu poate fi modificată de către oameni, precum neschimbător e însuși Dumnezeu care întemeia Sfânta Biserică și tainele sale. De aceea spune Părintele Serafim, aici nu este loc pentru filozofări omenești, pentru discuții, congrese ecumeniste și alte rătăciri. Din care cauza apostolul a și zis în Epistola către Galateni, chiar dacă un înger din cer ar veni să vă aducă altă evanghelie, decât cea pe care v-am vestit, o să fie anatema. Deci îngeri din cer. Și iată, într-adevăr, vin îngeri, dar nu din cer, vin de la subsol și tot aduc fel de fel de zise evanghelii noi ecumeniste, da? Să rămânem mereu în corabia aceasta ortodoxiei. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Dumnezeu să primească